Totdeauna șoaricile se întoarce la gaura lui. O fost odată un băietan de șoarici care se ținea mai cu cap decât ceilalți. Amu, eu veni și lui vremea din surătoare și de unde să iei fată care să nu aibă părechi pe lume. O socotit o cotit el ca să-și iei din nevastă pe fata soarelui, care e mai frumoasă decât toate cele de pe fața pământului. Să gătești frumos și într-o zi se duce la soare și îi spune după ce o venit. Că, iaca, am văzut că tu ești fără pereche în frumusețe și în strălucire și în mărire și am venit să dai fata după mine. Atunci înțeleptul soarei răspunde, dacă vrei să iei fata celui mai mare de pe lumii, atunci trebuie să știi, dragul meu, că nu sunt eu cel mai mare. Dar, păi, cine e mai mare? nourul mai mare, că devine și se pune înaintea mea mă întunecă. Du-te la dânsul de ea fata. Se ia șoaricile și se duce la nour. Nourul întreabă, la ce ai venit tinere? Am venit să dai fata după mine, că m-am dus la soare, fiindcă mi-s să că el e mai mare, dar el m-a îndreptat la dumneata, ca la cel mai mare, că de vii deasupra lui îl întuneci. Bucuros ți-aș dau, dar nici eu nu sunt cel mai mare. Du-te la vânt, că el e cu mult mai puternic decât mine. Când începe ce mă poartă și încolo și coace, și în toate părțile de mai nici eu sigur nu știu încotro merg. Să ia șoarecele și să duce la vânt. Acolo vântul întreabă la ce-o venit. Vreau să mă însor. Și am fost la soare să-mi dea fata că zisem că el e cel mai mare și soarele m-a trimis la nouă, că zici că el e cel mai mare. Iar nourul m-a trimis la tine, socotinte și mai mare decât dânsul. Dar șoaricele, cum vorbea, să uita la vânt și creștea inima de bucurie că îl vedea că e om frumos și își închipuia că și fata trebuie să-i semine lui. Atunci vântul îi zise, de cauți fata celui mai mare, apoi ți-i zadarnic truda, că nu sunt eu acela. Este un copac aici într-o pădure și de vreo 40 de ani de când bat în trânsul ca să-l pot da jos și nu-i dar sunt sub dânsul niște iangherii, nu știu ce și nu de mult, ci numai de vreo 2-3 ani și văd că de-abia copacul să mai ține pe picioare și încet peste puțină vreme au să-l dei jos la pământ. Ia ca acolo să te duci, dragul meu, că aceia sunt mai mari decât mine. Șoarecile se duce la copac și așteaptă că cine știe ce strășnicii o găsește acolo. Și ce să vadă? Niștii șoarici sunt nădise la rădăcina copacului, unde veverițele aduceau nuci și alunii și ei rosă să-și rădăcina copacului, încât astfel s au întors șoaricile la gaura lui.